Mai călcat erou trandafirul ăla, iară ești pe el. Bă, trebuie să le mâncăm înainte să le mănânce melcii. Da, avem de scos vreo 3 ridicuri așa. E și bea apă tulbure. Stai un pic. Știți cum o să se numească această arcadă? Mă, te rog să nu faci asta. Pe piciorul tău. Nu o să intre nimeni pe ea, că o să-i se facă spaimă de ea. Hai să ne evaporăm prin portalul mindelor. Ce frumos îți cântă păsărelele. Ce frumos îți cântă păsărelele. Cântă, tot timpul mi-au cântat. Ce se întâmplă astăzi, Dani? Astăzi vine ploaia. Pe lângă asta. Punem capcane la lipitorile alea, cum se numesc? Limax. Limax. Pe lângă asta. Ardem niște șoși. Așa. Pus Pe în pământ. lângă asta. Facem o arcadă dacă nu vine ploaia mai repede. Așa că eu o să mă duc până ce Diana mai stă și mai aranjează una alta. Mă duc să caut niște bețe lungi de alun așa, ca să facem o bază de arcadă pe care o să o împletim așa frumos cum știm noi. Ați văzut cum am făcut straturile alea? Facem frumos, rustic așa. Pentru cei care sunteți noi aici pe canal, noi am făcut această grădină din nimic, practic. Când am venit prima oară aici era un dezastru și am început să o construim. Însă nu este gata pentru că vrem să mai facem niște arcade aici și în altă parte ca să ridicăm niște vițe de vie. Așadar, astăzi despre asta este proiectul, dar haideți să vă arăt și capcanele lui Dani de Limax. Văd că a pus una aici. Wow, chiar au intrat mulți. S-a umplut între timp de Limax la noi și mai ales la ridichi. Le plac foarte mult ridichile, adică rândul acesta de pe mijloc, și Dani a pus 2 capcane cu bere. Adică un pahar umplut cu bere, mă rog, nu umplut, în care a pus bere, astfel încât să ne mai protejeze. Vara. Vine aici la dumneavoastră. Da, a fost până acum cald. Și unde a plecat căldura? Păi mai pleacă. Deci ia uitați unde o să fie. Acum știu că nu-i frumos să te îmbraci în fața camerei, dar e Dar vlog, cine e zice real. că nu e frumos? Aici așa, du-te un pic mai în spate, Diana, ca să înțeleagă oamenii ce facem. Avem această viță de vie pe care am și călcat-o. Că da, asta se întâmplă, tot călcăm. Și vița asta de vie care e aici va trebui să vină toată așa frumos pusă pe o arcadă. Aici avem un trandafir care cred că ăsta până la urmă trebuie să-l scoatem, Diana. E ok. Okay, Putem da. să-l scoatem cu totul eventual și să-l băgăm. Să-l punem altundeva. Da. Așa, și aici așa o să vină o arcadă. Parcă deja o văd așa cum o să stea strugurii pe ea. Și o să stea Diana și o să ia din fiecare strugurel. Dar până atunci trebuie să urcăm vița asta de vie frumos pe o arcadă așa. Și o să facem arcada cam de 1 metru, 1 metru și un pic, așa lungă intrarea, că practic aici o să mărim grădina. Și atunci așa o să vină arcada. Aici o să fie, bună ziua, Hristos a înviat! Aici o să fie grădina, 1 metru și vreo 20 arcada și mărim așa un pic toată grădina. Să mă duc după lemne. Ăsta e planul pentru astăzi. Da. Dacă se arată, deja văd că bate vântul. Da. Avem de bine, strâns te și pus niște că haine. trebuie scoase de aici. Nu mai călcat erou trandafirul ăla, iară ești pe el. Când eu cânt tu. Avem aici un trandafir și noi tot pe aici trecem dacă nu l-am călcat. Dar nici L-am nu știm ce e zăpăcit. cu el. Păi, nu știu ce îi, dacă e trandafir ar fi Dar frumos. nu, că e trandafir sigur. Îl salvăm Acesta atunci. este. Dar el deja s-a obișnuit așa, într-o parte a crescut. Trandafir de pământ, se cațără pe pământ. Îmi iau ferestrăul ăsta pentru că nu-i nevoie de mai mult pentru alun.
N-are rost să mai car drujba după mine, deși nici ea nu-i foarte grea. Uite, aici are pământ. Mă duc să caut, trebuie 3, 4 pe fiecare parte, 8 crengi mari de alun elastice, frumoase. Diana, te aștept la treabă, la treabă, să vii, la treabă. să te întorci. Hai să mă duc, oricum mai trebuie curățată pădurea asta, pentru că avem aici la aluni crescuți care și așa nu fac rod, dar ei sunt frumoși așa, dar până la urmă ar fi păcat să nu ne folosim de ce avem aici local și să mergem să căutăm alte soluții. Mă duc prima oară pe marginea apei, să vedem dacă sunt acolo în vreun loc prea mulți, doar îi răresc. Dacă nu, mă duc în pădure la noi și acolo cu siguranță voi găsi. Acesta este un loc care are câțiva, însă nu sunt foarte mulți aici. Probabil că locul ăsta îl mai lăsăm așa să se dezvolte puțin. Doamne, din păcate n-am avut timp să facem curățenie peste tot pe marginea apei, doar într-o mică parte am reușit să facem, dar toate cu treabă bună, că până la urmă nu prea ai ce să faci. Aici văd că este unul care ne-ar ajuta, dar nu e ideal. Și aici, după cum vedeți, deja au crescut iarba și buruienile și toate și n-am reușit să strângem toate crengile care s-au adunat de-a lungul timpului, dar vom reuși să facem asta. Ia să mai vedem ce face pomușorul acesta frumos. Ia uite ce frumos dă el. Să știți că ni s-au prins toți pomii sau aproape toți. Nu știu exact, unul singur este un gutui care sunt șanse să nu se fi prins, dar în rest s-au cam prins toți. Și trebuie să vă arătăm cum arată stejarul nostru. E un voinic deja, dar o să vi-l arătăm într-un alt vlog. Hai că mă duc în pădure, că aici nu prea sunt așa multe tufe de alun crescute. Mă duc în pădure și o să găsesc acolo cu siguranță, pentru că le-am văzut zilele trecute și e plin de ele. Hai să vedem. Văd acolo că este o tufă care are foarte mult alun pe ea. Uite aici. Destul de anevoios. Ia uitați aici câtă materie primă este. Cu siguranță aici voi găsi câteva, le rărim puțin, pentru că oricum sunt prea multe și nu are sens să le ținem pe toate, pentru că pur și simplu se usucă dacă sunt prea multe. E destul de greu să vă filmez aici pentru că e așa o pantă foarte abruptă. Am găsit aici mai multe variante, adică chiar sunt și e plin, așa că o să încep să tai câteva de aici și să vedem dacă găsesc exact ce-mi trebuie. Merge treaba, o să opresc camera pentru că avem de lucru aici. Vă țin la curent cu ce am reușit. Hai că am găsit câteva, dar nu sunt suficiente. E destul de greu să tot urci pe dealul ăsta de fiecare dată când găsești câte o creangă bună. Și e foarte greu să le găsești pentru că nu poți să iei orice tip de creangă. Ea nu trebuie să aibă noduri, pentru că dacă are noduri nu se va mai ondula așa frumos ca să facem cupola. Însă, din ce am găsit aici,
Cu siguranță câteva o să mă ajute. Le-am pus aici jos și am mai găsit și un alt lemn putrezit din care vreau să fac ceva. Mai am eu un proiect. O să încep să le duc pe acestea, după care o să mă duc să mai caut în altă parte a pădurii, unde nu este o pantă chiar atât de abruptă. Și cam așa. Dar e foarte fain să te plimbi pe aici, să te uiți, să mai asculti ciocănitoarea, mai observi natura. E obositor așa fizic, însă e foarte liniștitor așa pentru suflet. Mă duc să le duc. Apropo de lucru făcut aici, la țară, în natură, să știți că pentru multe activități ai putea să și chem probabil pe cineva, însă nimic nu se compară cu faptul că le-ai făcut tu cu mânuța ta și până la urmă decât să stai să muncești, să faci bani, ca să plătești pe cineva, dacă ești un pic pasionat și ești așa fără să știi, adică doar să fii un pic pasionat să-ți placă, eu zic că poți să înveți în scurt timp să faci multe lucruri și faci activitate fizică, ceea ce e bun pentru sănătatea ta. În afară de asta, înveți niște lucruri care se pierd dacă nu le învață nimeni și în plus de asta tu pui o anumită energie atunci când le faci, adică când le faci pentru tine, toate lucrurile pe care le construiești, locul în care stai, grădina din care mănânci, toate se îmbibă, să spun așa, cu o anumită energie și asta dă până la urmă farmecul locului. Așa că de fiecare dată când puteți să faceți voi ceva cu mânuța voastră, faceți. Am găsit parii de care aveam nevoie, de fapt structura de baza cupolei pe care urmează să o facem. Următoarea etapă trebuie ca să îi curăț de crengile secundare care se află pe ele, după care o să vedem exact prin ce metodă să îi înfigem în pământ. Probabil că un pic o să și ardem pentru că sunt mult mai rezistenți dacă îi arzi, dacă îi dai cu un pic de ulei, deși ei sunt pe verde, nu știu exact cum o să accepte uleiul. Mă apuc de treabă, îi curăț, nu știu dacă am suficient, însă o să văd și dacă mai am nevoie mă duc să mai iau ca să nu tai în plus. Cum stăm, Dani, cu progresul? Stăm. Întrebarea e când mâncăm, că mi cam foame. Acum mâncăm, imediat. Să faci mizerie aici. Păi da, o strângi. Să lași și frunzulițe, că ar fi fain să aibă. Frunzulițele se usucă. Până mai face lucruri acolo, eu vreau să fac o salată cu rucola, așa că o să culeg niște rucola, care a crescut așa de mare și frumoasă. Și cu ocazia asta fac loc să crească mai multe, pentru că am semănat-o destul de deasă, neștiind dacă va crește, cât va crește. Dar se pare că la coriandru și la rucola le merge foarte bine în România și la pătrunjel și la restul nu le merge, deci uimitor, pentru că nu a răsărit pătrunjelul. Dar ce să faci? L-am pus... Wow, am scos-o cu totul. L-am pus ca să răsară în spațiu închis și apoi o să-l plantez. Dacă nu a răsărit așa, măcar poate altfel răsare. Ok, cred că avem suficientă rucola. O să iau și niște frunze de spanac. Acesta este spanacul. Oh. Care arată și el foarte bine. N-are el un gust extraordinar, dar e bun, e sănătos. Îl facem să aibă, îl combinăm frumos. Și aici este coriandru. Sunt curioasă dacă are un miros specific. Ia să vedem. Wow! Miroase foarte bine. Știți a ce miroase? A Vietnam. Pentru că în Vietnam se folosea foarte mult coriandru în supa vietnameză. Supă pe care o să o facem și noi. Pentru că ne place enorm supa aia, pho bă. Până ajungem în Vietnam, că o să mergem și în Vietnam din nou.
Dar până una alta. Spanac mai avem și în altă parte, așa că hai să mergem și dincolo. Wow, ce miros! Wow! E fain așa cum mirosurile astea îți aduc anumite amintiri pe care le ai. Mai am o pălărie pe care o purtam foarte mult în Vietnam și de fiecare dată când o port, mirosul pălăriei respective mi-aduce aminte de Vietnam. Culegem și niște salată. Am înțeles că pentru a crește constant, salata trebuie scoasă, culeasă dinspre exterior, înspre interior. Nu smulsă dintr-o dată, pentru că ea tot va crește dacă o culegi așa. Așa că așa o să și facem. Îi culegem frunzele exterioare. Frunzele, o parte din frunze. Ia să vedem. Frunzele exterioare sunt și cele mai apetisante pentru limac și uitați ce i-au făcut la frunza asta. Hai să vedem, salată. Avem aici o frunză de ridiche care e imensă față de restul. Uitați-vă, astea sunt restul de lângă ea și asta e așa de mare și am zis că aș vrea să o scot ca să vedem ce ascunde ea de desubt. Nimic! Înseamnă că nu e ridiche. E doar o buruiană, oare? Nu are nimic. Cred că e o buruiană. Ce-i drept, nici nu seamănă. Ce-o fi asta? Haide totuși să scoatem o ridiche, dacă tot ne-am băgat la ridiche. Ha! Uitați, ridichea asta ce frumoasă e. E și mâncată de ceva. Perfectă. Să-i arătăm și lui Dani ce minunăție am cules din grădină. Să vedem ce părere are. Mă, Dani! Dani! Închide ochii. Să închid? Da. Ce ai găsit acolo? Închide ochii. Dă jos telefonul. Întinde palmele. Amândouă. Da, serios! Ok. Dă-le mai jos un pic, că nu-ți văd fața. Ok, acum deschide. Wow! Uite câte ridichi avem și salată. Mamă, astea chiar noi le-am produs. De fapt, pământul noi l-am ajutat. Ce bine miros. Foarte drăguț. Am văzut ce ridiche mare am scos. Ai scos o ridiche ca la piață. Vezi că pe asta am mâncat-o ceva. Da, am văzut. Poate un melc. Bă, trebuie să le mâncăm înainte să le mănânce melcii. Foarte frumoase. Să știți că frunzele de ridic sunt comestibile, așa că dacă aveți ridic în grădina voastră, care știți că nu au fost stropite cu nimic, ideal ar fi să păstrați frunzele și să le folosiți. Puteți să le consumați ca atare sau puteți să faceți un pesto eventual. Dacă credeți că vă interesează, vă pot arăta eu cum se face un pesto foarte bun, cu ingrediente de cea mai bună calitate și foarte sănătoase. Pesto e unul dintre alimentele care este extrem de sănătos. Făcut în casă, bineînțeles. Când îl mai cumperi, mai are tot felul de uleiuri vegetale și așa mai departe. Pentru salata asta o să facem un... cum se zice? Scapă, un fel de sos. Nu știu cuvântul. O să punem 2 lingurițe de oțet, ulei de măsline,
ulei de măsline. Așa. O să punem hrean, miere. O linguriță de miere, muștar, două lingurițe de muștar, hrean, pe care l-am făcut chiar eu zilele trecute, adică l-am făcut în blender cu puțin oțet și cu puțin ulei, sare, piper, piper, am găsit aici o rețetă care pune și, în care se pun și cuișoare și nupșoară și scorțișoară. Noi nu suntem obișnuiți cu condimentele astea, dar aș putea să încerc măcar scorțișoară să adaug și să văd ce se întâmplă. Aici avem curcumă, ia să adăugăm și un strop de curcumă. Așa. Și să găsim scorțișoara. Dacă e pe aici pe undeva. Am găsit-o. Ok. Și niște usturoi. Niște usturoi. Diana, avem de scos vreo 3 ridichi uriașe. Ridichi? Din alea pomi. Și uite cum s-a transformat lucrarea noastră de astăzi. Din să facem o cupolă în o să scoatem ridichia uriașă. Da. Nebunie! Bun, am pus vreo 4-5 căței, dar sunt foarte mici. Coaja o punem la compost. Avem aici o punguță cu compost, pentru compost. Așa. Și cam asta ar fi vinegreta noastră. O să o blenduiesc cu blenderul vertical. Ok. Este gata. Arată foarte bine, să vedem ce gust are. Wow, ce aromă deosebită are. N-aș fi zis că poți să pui scorțișoară într-o chestie de genul ăsta și să aibă gust bun. Dar e deosebită. Chiar e deosebită. Ok. Tăiem ridichile. Wow, ce bună e. Ușor dulce.
dar și ușor acrișoară de la oțet, dar e perfectă, chiar e perfectă. V-am spus că păstrăm aceste frunze de la ridic, nu le aruncăm în niciun caz, le folosim și pe ele în salată. Au așa un gust de iarbă în sine, nu au niciun gust foarte ciudat. Ok, aici avem nucă, miez de nucă, care este foarte nutritiv și el și se potrivește foarte bine la salata asta cu acest dressing. Mi-am amintit cuvântul dressing. Vinegretă, de fapt, e dressing. Cu dressingul ăsta dulce, acrișor, sărat, are de toate. Cu rucola și cu ridichile care sunt iuți, o să fie un deliciu. Prima salată cu ingrediente de la noi din grădină. Nucile sunt tot de la noi din România, culese de ai mei sau cumpărate din piață. Deci ingrediente naturale, toate. Să nu vă mai spun că uleiul de măsline este cel luat din Grecia, de la fabrică, direct de noi și adus în România. Mare grijă la nuci să nu se ardă. Ok, mai avem aici niște frunze de salată, care sunt mai măricele și pe care, de asemenea, le vom mărunți puțin. Simt ca și cum fac mâncare la pui cu salata asta. Așa. Astea le rupem și pe ele puțin. Ce zici de trandafir? Am scos! Wow, l-ai scos! Oare e ok rădăcina sau? S-a stricat aici. Păi, unde s-a stricat? Aici. Nu, dar o putem tăia de acolo dacă vrei și el și reface rădăcina, cred că. Deci îl băgăm în pământ? Da, sigur. Avem aici niște capere în sare pe care le-am luat ieri, că am trecut pe la Selgros și acolo au produse puțin mai deosebite, așa că am găsit aceste capere și bineînțeles că o să punem și capere. Pe lângă capere punem, asta este gran bavareze, dar merge și gorgonzola, merge și Stilton. Și o să punem și brânza din asta. Așadar, avem aici și ridichi albe, pentru că mai avem un frigider, cumpărate din piață. Nucile pe care le-am dat puțin cu cuțitul.
Și vinegreta noastră. Dăm 2 furculițe mari. Amestecăm puțin. Și adăugăm și sosul, care arată așa. Masa este pregătită. Cu carne? Cu un pic de slăninuță. Atât? Păi la ce salată viguroasă avem noi și ridic, nici nu cred că îți mai trebuie carne. Hai că am scos una dintre ridic. Altfel o să mănâncă. A fost ușor deloc. Wow, ce bine miroase aici. Dani, am făcut o salată super faină. O să mai facem. Foarte specială. Pe noroc. Sunt curioasă dacă nimerești. Sezonul la urzici. Ce să nimeresc? Furculița? Pe noroc a trecut sezonul la urzici? Da. Haide să dăm noroc. Să dăm noroc. Să dăm Hristos a înviat. Da? Bine. Trebuia să fac o pauză înainte să vin la masă. De ce? Sunt prea obosit. Hei, salut! Salut! Tu spui. Tu spui! Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Ha. Ma. Hristos a înviat. Tu spui. Hristos a înviat. Adevărat că a înviat. Oh, suntem egal. Hai să mâncăm. Trebuie să guși din salată. Salată cu crutoane. Aveam ceva pâine tare și ai reinventat-o. Da. Ce are? Îți dai seama ce are în ea? Ridic, freană. Așa? Nu știu ce sos ai pus. E foarte bine. Nucă, Nucă? brânză. Da? Spun după ce termin. Scorțișoară are, Dani. E foarte bună. Gata, mâncăm, vă lăsăm. Foarte bună mâncare pregătită de Diana. Direct cu ingrediente de la noi din grădină. Grădină foarte frumoasă de altfel. Grădină la care facem și o cupolă frumoasă. Și deja am reușit ca să scot una din resturile de copac. Unul din resturile de copac practic era aici o rădăcină foarte mare. Eu îi spun ridichea uriașă, pentru că avem un clip cu ridichea uriașă. Aici sunt resturile și mai am încă una imensă. Asta chiar e foarte mare, restul acesta de copac, și el cumva stă în calea cupolei noastre, așa că va trebui scos. Și mă gândeam așa că ce repede înveți să faci lucruri dacă nu te oprești și dacă continui acolo să vrei să înveți. Acum 2 luni, când am venit aici, 3 luni, 2 luni și jumătate, chiar nu știam să fac nimic și era totul foarte greu, mi se părea extrem de greu totul, pentru că nu aveam nici condiție fizică. Aveam, dar nu pentru munca la țară, și acum deja lucrurile sunt mult mai ușoare, dar dacă ai răbdare să stai, să înveți, să te chinui, acolo unde nu știi să te uiți pe YouTube sau să întrebi pe cineva, lucrurile se tot schimbă și asta se întâmplă în 2 luni jumate. Acum gândiți-vă în ani ce se întâmplă dacă perseverezi și dacă nu te oprești. Mai știi, Diana, prima noastră ridiche uriașă? Da, care era chiar lângă asta aproape, nu? Nu mai știu, dar știu că ne-am chinuit. Uite, aici este și un melc, vrei să-l salvezi? Un melc cu cochilie? Da.
Da, vreau. Merg, cotovesc, scoate coaine boure și te du la baltă și bea apă caldă și te du la Dunăre și bea apă tulbure. Chiar a ieșit, mă! Dragul de el! Uitați-l, mă, frumosul! Mă duc să-l pun mai încolo, mai către apă. Ia uitați cât era. Cam atât. Era imens. Dar l-am biruit. Aproape pregătit locul. Aproape. Ne uităm bine înainte, aruncăm o privire, pentru că în curând acest loc va arăta foarte drăguț, așa că trebuie să vedem cum începem și cum terminăm. Și s-a rupt lanțul de iubire. Decojim, ca să nu putrezească. Operațiunea de ardere a fost terminată. Ce faci, Diana, acum? Acum îi dăm cu ulei ars, că noi vrem să reziste, așa am înțeles de la Dani, vrem să reziste. Păi nu vrem să facem în fiecare an câte o cupolă. Hai să vedem, Dani, uite, primul. Dar avem deja gaură făcută. Da! Diana a și făcut gaură. Hai să vedem. Parcă ești la pescuit, Diana. E tot un fel de... pescuit. Nu intră în gaura asta. Trebuie să o mai facem mai mare. Hai să vedem dacă intră în cealaltă. Mai, dar cum e posibil să nu... Păi da, dar ranga cu care ești amuzantă. Nu vrei să te sui sus pe vârf? Ranga cu care ai făcut gaura e mai subțire, dar mai am eu cred că încă o bară pe care o putem folosi să mărim. Bine, Dani, haide! Facem progrese, vedeți? Dar sigur că facem progrese. Am fost să dai gros. Gros vrei? Băi, oricare. Uite ăsta, hai să vedem. Ăsta e mai strâmbuț, dar intră numai bine în Mișcă, mișcă. Ăsta-i! Bate palma! Chiar a intrat. Super! Și ăsta zici că putem să-l curvăm? Nu știu. Aia zic și eu. Da, tragem încolo. Uite, eu ți-l țin aici. Se trage pe mine și tu tragi încolo. Da, n-am cum. Dar ușor, ușor, ușor. Uite, mă, că merge curbatul, mă! Oh. Uite, Diana, cam asta e. Mă, fugi repede după sârmă și să-l prindem. Lasă dansul, că-l facem unde-i după. sârma? Aici. Da.
Ce tare! O să iasă superb! Ferma asta rolă, nu? Da, da! Măi! Mă, ce poartă, mă! Dar vezi, Dani, să nu faci foarte mică, că eu dacă îmi schimb bărbatul trebuie să... Și celălalt Da, bărbat da, corect, să corect. facă pe ea. Noi aveți cam așa bărbat la 2 metri, suficient? Suficient. Aici mai cad și strugurii până pe aici. Gata, dar poți să-l... Stai un pic că o faci frumoasă ca să fie frumoasă, știi, să o reglăm. Și mai bine Este prima oară așa, asta aș mai prind eu. curvată, cred că. Aici? Sau are cum să se ridice? Uite aici, uite. Mă, ne-a venit pasărea din vârful bradului. Nu, și hai și aici cu una. Iar pierdusem patentul. Unde? Acolo. Dar normal aici trebuie să scris pe tine, două jururi, dar lasă că asta le ținem de asta și după aceea o să punem alta. Îți place? E foarte frumoasă. Păi asta zic, că trebuie ca să aibă cât de cât o formă. Da, absolut, Ce mi se absolut. pare că e un pic așa. Da. Păi nu e neapărat așa, dar acum e un pic așa se duce. Cum ai prins-o pe aia, ai împins-o încoace. Dar nu e nimic, te rog să nu aranjezi. Nu aranja mai mult decât e cazul. Hai să o Te rog, nu aranjăm! te apropia. Hai să o aranjăm, dar nu o să stea aici nedreaptă. E o poartă nedreaptă asta. Nu o să intre nimeni pe ea, că o să-i se facă spaimă de ea. Crezi că toată lumea are... Ce era la OCD? OCD. OCD-ul tău? O să Nu uite, știu. asta e un pic câș, nu pot să mă uit la ea. Bine că ea o să se mai regleze din alte lucruri. Da, mă, Dani. Ia să vedem din ieșire. E bine. Dani! E foarte bine! Am dat din nou de piatră! Hai, avem din astea subții. Asta credeam că o să fie treabă de o oră. Deci când vine meseriașul la voi și vă zice că nu știe cât o să coste, să-l credeți pe cuvânt, că n-are de unde să știe la unele lucrări. Ăsta-i. Ăsta-i, Diana! Gata, e suficient! Wow, wow! Mai trebuia mai răsucite. Da, acum o să se ducă exact în direcția în care... Dar nu cred că ai vreo șansă. Cum? Nu ai șanse. Lasă-o așa cum vine. Gata. Acum nu mai merge să facem. Da, e bine. Lasă, Diana, că nu trebuie să fie. Uite cum, nu, foarte frumos arată. Bine. Asta mai trebuie să-i mai dai drumul. Să mi dau drumul? Da. Ăsta-i. N-ai avezi. Opa! Acum așa să te gândești că noi trebuie să le facem și aici ca să fie în paralel, știi? Da, trebuie mai largi un pic, dar trebuie să, prin legare le reușim să le facem. Știi că aici trebuie să fie distanța față de asta. Ai zis să punem dublă, da? Da, ar fi ideal. Ok. Știi, să vedem care merge deasupra, care merge de desubt. Cred. Asta trebuie să vină Deasupra, aici. cred. Stai așa. Așa, uite că se aranjează. Se rupe, da. Hai, trage-l că oricum celălalt ne interesează. Păi da, o să ajungem la el. Stai că te ajut. Prinde-l tot cu sapa.
Gata! Da, știu, da. Nu se poate. Stai un pic. Că nu trebuie să fie perfect. Exact, mă, Dani, îmi place de tine. E bun. E superb. Să-i Vino pun cu sârma. sârma. Așa e că e frumos. Voi ce ziceți? Hai de capul meu. Așa improvizați Cum o numai. să se numească această arcuire? Această... Nu știu cum se Improvizație. numește. Nu improvizație, mă, Dani, mă. E o operă de artă, mă. Poate dacă punem castraveți pe ea și o acoperim. O să punem și castraveți. O să punem. Măi, arca noastră, măi. Arcă. Arcadă, adică. Să știți că nu avem suficiente bețe. Ne mai lipsesc chiar 2 bețe. Mergem acum și le căutăm. Tot procesul lor merge la început. Mergem în pădure, căutăm bețe. Arde. Și aici. Am mâncat azi măcar? Am Am mâncat. mâncat odată, da. Ați văzut aici, se muncește mult, se mănâncă odată. Deci nu vă supărați. Păi, cine ne-a angajat aici? Exact. Cine ne-a angajat aici? Ăsta-i Diana. Ține-l, Diana! Hai, ține-l, Diana! Mai, eu aș putea, uite, să mă plec de Mă, el te rog să nu și faci să mă urc asta. așa pe piciorul tău. Dar tu ce ești, fasole? Ne spui un pic ce faci? Eu fac bine, voi? Și noi tot bine facem. E cel mai important. Acum trebuie să punem... Dani, dar nu mai da frunzele jos, că sunt frumoase frunzele, când se usucă usucă. Diana, cad ele. Da, nu-i nimic, când o să cadă, cad. Dar ne certăm pe frunze acum. Da. Dacă Dani nu vrea să vă spună, Dar nu vă spun. practic punem și traverse orizontale, tot din alun, și le punem astfel încât să stabilizeze totul și astfel încât să aibă pe ce se cățăra vița de vie. Și eu. Și Dani, auziți. Știți cum o să se numească această arcadă? Suferință. O să se numească, fii pe fază, Portalul Zânelor. Și când o să te teleportezi atunci? Că e portalul tău. Unde să mă teleportez? Da, eu știu, nu știu. Mă, dar ce faci acolo? Pe ăsta îl păstrăm și cu ăsta, nu? Așa vrei să faci, cum vrei tu. Eu așa-l văd. Am mai adus câteva crengi, că n-aveam suficiente. Aici e numai bun că o să putem să-i punem. Mă, tu nu-ți dai seama, chiar e Portalul Zânelor, uite-te. Treci prin el și în spatele lui este o altă lume minunată. Uite, vezi? E altă lume, uite-te, privește. Și pot să găsesc și eu o zână care să-mi aducă mai mult păr, să-mi pună în vârful capului. Dar părul îți dorește buineancă mâncare, că asta ceri fiecare zi. În care îmi dai tu. Ai măsurat? No. Dar pot să iau jos, am zis asta, da? Da, poți. Te ajut? Merge, las că chem o zână. Arcada noastră de zâne. Zâne obosite. Am ajuns la capitolul Urcatul Viței de Vie, care este aici în partea asta. Tot bușul ăsta pe care îl vedeți e vița de vie. Nu am făcut prea mari lucrări la ea pentru că nu aveam unde să o agăț, așa că nu prea am tăiat-o anul ăsta. Dani se mai ocupă de fixat acum. Am pus și câteva crenguțe ca să fie verzi până se usucă și facem treaba. Între timp. Ai nevoie de ajutor? Ca să prind aici asta că pleacă.
dacă tot a venit din nou pasărea noastră să ne încânte, e acolo în vârful unui brad și se urcă întotdeauna pe aceeași creangă a bradului dimineața și seara și cântă frumos. Avem aici un foc, că vrem să facem un grătar, dar am vrut să vă arătăm minunea asta. Da, portalul zânelor este gata. Portalul zânelor. Ia spuneți și voi cum vi se pare acum. Că să vedeți când o să vedeți crescut pe ea tot felul de nebunii, de... Momentan are doar pe partea asta viță de vie și pe partea asta o să punem ceva, nu știu, ceva ce secațe, castraveți sau vedem noi, poate ceva floare. Punem Daiane, că Daianele se cațere. Punem Daiane, da. Uite, dacă aveți idee de ce plante să punem aici să se cațere, ideea ar fi să fie și mâncabilă, da? Musai! Da, așa ar fi ideal. Spuneți-ne, în afară de castraveți știm deja. Da. Și spuneți-ne dacă a Și în meritat afară toată de fasole. munca. În afară de fasole, da. Da. Dacă a meritat toată munca pentru treaba asta rustică, așa. A meritat toată munca noastră. Astăzi meritat. am stat o zi întreagă să facem asta. Dar așa am făcut relaxat, în stilul nostru. Ne-a plăcut foarte mult. Bine că eu m-am enervat la un moment dat când mi se părea că nu va mai ieși. Dar Nu i-a ieșit... că până la urmă a ieșit configurat. Nu mi se părea că nu o să iasă nici cum ca să arate fain. Că mi se părea că o să fie așa o chestie ușor improvizată. Prea improvizată, adică. Că ușor iei. Avem și strugurei deja. Da, simpatic. Haideți să vi arăt. Uitați. Strugurei... o să fie struguri afumați. Alți strugurei... Și aveam așa de înaltă era vița de vie, încât am reușit să punem și pe acolo. Să lungim și pe acolo pe deasupra. Deci chiar e ceva. Uitați, alți strugurei. Sunt curioasă dacă chiar o să crească. Mai avem o viță de vie în capătul celălalt al grădinii, dar pe aia a prins-o gerul și nu știu dacă mai... Da, urmează ca să-i facem și ei Și urmează să-i facem și ei o arcadă acolo. alt tip de arcadă, o să vedeți. Lucrarea noastră de diplomă, mă. Haideți să le zicem la revedere oamenilor. La revedere! La revedere! La revedere! Acesta a fost vlogul nostru de astăzi. Vă mulțumim pentru că v-ați uitat la el și sperăm că v-a plăcut arcada noastră, portalul zânelor, am vrut să spunem. Sperăm că ne-ați dat și subscribe. Dacă nu ne-ați dat subscribe până acum, să o faceți acum. Adică butonul ăla urmărește, care este în partea asta sau asta a videoului. E gratuit, că multă lume spune: a, păi nu vă dau subscribe, dar e gratuit, adică, serios. De fapt nu spune nimeni, se gândește. Ne-au mai spus dintre rude, dar nu se plătește chestia aia, Da, încă nu nu se sunt plătește, pregătiți. e gratuit. Hai că dacă ajungem la un număr bun de urmăritori, dăm și noi un grătar. Ia auzi! Da. Hai să ne evaporăm prin portalul zânelor. Ne vedem data viitoare pe bilet de vacanță! Pa, pa!